Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom pune împreună castraveți la oțet. Este o rețetă pe care o prepar de peste 20 de ani, atât eu cât și cei apropiați mie. Ei rămân tari și după 2 ani de la conservare și își păstrează gustul savuros, dulce, acrișor. Combinația de gusturi a ingredientelor dă castraveților un gust savuros care vă va cuceri cu siguranță. Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Avem nevoie de castraveți mici, aceștia se numesc castraveți cornișon. Ei trebuie să fie proaspăt culeși, să fie tari. Pe lângă castraveți avem nevoie de sare, zahăr, foi de dafin, boabe de muștar, boabe de piper, boabe de ieni-bahar, usturoi, de oțet din vin de 9 grade, frunze de țelină, floare de mărar, o ceapă, morcov proaspăt și hrean rădăcină. Acum vom pregăti legumele. Ceapa o vom tăia fie julien, fie solzișori. Morcovul îl vom tăia rondele, fie cu ajutorul unei răzători sau cu un cuțit. Hreanul îl vom tăia în baghete subțiri. Alegem doar frunzele de la țelină, îndepărtăm cotoarele. Tăiem și câțiva căței de usturoi în feliuțe. Și acum vom începe să asamblăm fiecare borcan în parte. Deci, la fiecare borcan de 800 de mililitri adăugăm o linguriță cu vârf de sare, o linguriță cu vârf de zahăr. Dacă vă plac puțin mai dulci, puteți să puneți o linguriță și jumătate de zahăr la fiecare borcan. Adăugăm o floare de mărar și acum introducem castraveciorii pe rând, în picioare, având grijă să nu depășească înălțimea borcanului și fără a-i forța. Printre castraveți punem 2-3 bucăți de usturoi, 5-6 feliuțe de morcov, și 6 solzișori de ceapă, 3-4 baghete de hrean, frunze de țelină, și acum condimentele. O jumătate de linguriță de boabe de muștar, o jumătate de linguriță de boabe de piper, o boabă de ieni-bahar și o frunză de dafin. Acum punem 50 de ml de oțet, care este de fapt până la dunga de jos de la borcan. Puteți măsura la unul din borcane și apoi la celelalte puneți la ochi. Apoi completăm cu apă rece până se umple borcanul. Apoi punem capacul, înfiletăm și strângem cu putere. Astfel umplem pe rând toate borcanele. Deci rețeta este simplă. La un borcan de 800 de mililitri intră 7-8 castraveciori, 50 de ml de oțet, o linguriță de sare, o linguriță de zahăr și părți din restul componentelor care dau castraveciorilor un gust savuros. Ordinea adăugării condimentelor este aleatorie.
Important e să punem din fiecare. Borcanele și capacele trebuie să fie sterilizate în prealabil. Am video pe canal dacă vreți să vedeți cum fac eu. Și gata, avem toate borcanele pregătite. Acum trebuie să le fierbem la bain-marie. Punem pe fundul unei cratițe încăpătoare o bucată de cârpă, așezăm borcanele, între ele punem bucăți de hârtie și adăugăm apă până la 3 sferturi din înălțimea borcanelor. Punem cratița pe aragaz la foc mediu și fierbem o oră de la primul clocot. După o oră închidem aragazul, înfășurăm cratița într-o pătură groasă și lăsăm să se răcească în voie, de preferat până a doua zi. Și a doua zi borcanele noastre sunt gata să meargă în cămară. Vă garantez că sunt absolut delicioși și merită încercați. Acest video este in memoriam Totolici Saftanuța, cea care mi-a fost prietenă și a plecat la îngeri, de la care am această rețetă de peste 20 de ani, alături de cea de gogoșari. Aceasta este propunerea de astăzi, sper să vă placă și să o încercați măcar o dată. Dacă rețetele mele sunt pe placul vostru, lăsați un comentariu cu părerea voastră, le citesc cu mult drag de fiecare dată și, foarte important, dați share, adică distribuiți videoclipul pe pagina personală sau pe grupuri pe unde mai sunteți. Poate fi o idee grozavă pentru vreunul dintre prietenii voștri care apoi s-ar putea să vă și mulțumească. Intrați și pe canalul Croquette Your Life, poate vă place ceva și de acolo și veți croșeta alături de mine. Dați click pe abonare la ambele canale pentru că este gratuit. Să ne revedem sănătoși și voioși pe data viitoare cu o nouă idee, cu o nouă rețetă. La revedere!